pleasing and sitting, I'm sitting on him. All of my diamonds are dripping on him. I met him at a bar, he was 12 for something out or 2 more wines, cause tonight I want him. Little context if you care to listen. Find myself in a worse position. The man that I love sat me down last night and he told me that it's over. Dumb decision. I don't wanna feel like my heart is ripping. In fact, I'm not gonna feel, so I stick to sipping. And I'm out in the town with a simple mission in my little black dress, and the girl is sitting cars. I don't wanna feel how I did last night. I don't wanna feel how I did last night. Anything, please, have mercy on me. You asking me my symptoms, doctor? I don't wanna feel, I don't wanna feel how I feel last night. I don't wanna feel how I did last night. Doctor, doctor, anything, please, have mercy on me. You asking me my symptoms, doctor? I don't wanna feel, I don't wanna, I don't wanna Hi, Smiley, feel. hi. I don't wanna lipstick smell like more than all. I don't know where I am, who's driving this car, spinning that I always sipping. Makes them feel with the liquor, can't deal with it. I left after when I left her red. Spilling secrets to the stranger in my bed. I remember now there's nothing to regret. Other than this phone keeps drum pounding in my head. Ce e? Vă știți, ia. Hello. Nu ne știm. Bună! Tu semeni cu Gina. Mi s-a mai spus. Sper că nu asta va fi alegerea. Cu Gina mea? Nu, cu Gina lui tata. Da, Da, nu asta ca mi se ta. spune. Câte gine foarte sunt în trist. România? Gina mea. Smiley, una. Cum te cheamă? Eliza și am 24 de ani. Mulți înainte. Așa, de unde? Wow, sunt din Craiova, dar locuiesc în București de 13 ani. Bine ai venit la Vocea României. Bine v-am găsit! Da? În primul rând aș vrea să te felicit pentru alegerea muzicală. Mi se pare curajoasă. Personal, cred că nu ți se potrivește. Ok. Dar îmi place foarte mult timbrul tău. Pentru asta m-am întors, pentru timbrul tău vocal și felul în care ai interpretat părțile cântate ale piesei. Ok. Părțile necântate cum au ieșit? Părțile au fost un pic cam bolovănoase, Da, așa. au fost puțin. Da. Cu părțile rap, mi se pare că te-ai luptat un pic. Eu vreau să spun că mie mi-au plăcut și părțile rap și că mi se pare tare că ne-ai adus aici o perspectivă fresh, într-adevăr curajoasă. Eu cred că e ceva ce ar trebui să se cânte și la noi. Dacă tot preluăm tot din state, ar fi bine să apară și femei care să cânte în felul ăsta muzica rap. Și cred că tu chiar ai putea. Timbru te recomandă pentru asta. Adică mie îmi place metalul din vocea ta, îmi place că ai culoare, că poți să dai asta. Mulțumesc! Mulțumesc mult! Deci, eu am venit aici cu un gând Așa, care e ăla? și plec Cu 2. Cu două. cu același gând. Sau nu? Nu te hazard. Dacă te am duci la înțeles. Smiley, toată lumea o să zică, a, știam, știi? A, știam. Adică ce surpriza e la noi. Eu știu, Și de ce exemplu. dacă? Dar de unde știi că ziceau, Mie mi-e a, clar. știam? Am zis și eu ceva mie mi-e subiectiv clar. ca cea GPT-ul Ție lui ți-e clar? Tudor. O să te duci la Smiley. Dar mi se pare o alegere fantastică. A, n-am zis Da, că e o normal alegere că rea. e. Doar că am zis Nu-i că cu mi-e clar. supărare aici, tu îți dai Nu, nu seama. este, E îți normal dai să seama. luptăm pentru Noi tine, nu- normal nu ne să supărăm, spunem dar- lucruri. Deci, Alegerea mea da, este Smiley. Previzibil. Previzibil. mulțumesc. Bravo, felicitări. Bravo, bravo. Te pup, Gina. Vă mulțumim foarte mult. Vă pupăm. Mulțumesc, Felicitări. Bine ai venit. mult. Îmi place foarte tare timbrul ei vocal. Mi se pare că are un timbru superb. Superb.